Era primăvară, cald afară, și noi stăteam în curtea lui Andrei. Eu, Toni, Victor și el, plictisiți rău. La un moment dat, Andrei scoate o dronă chinezească pe care i-o adusese unchisul din Italia. Bă, gata, facem filmare ca pe YouTube, să se vadă satul de sus. O pornește, se ridică drona, toți cu gura căscată. Mamă, ce șmecherie! Toni, evident cu idei. Bă, dăm telecomanda mie, că eu știu să o pilotez mai bine. Apasă 2 butoane aiurea și vârj. Drona intră direct în părul caprei lui Tataie, care păștea lângă gard. Capra speriată fuge prin curte cu drona bâzâind în cap, noi toți pe jos de râs. Victor urla: Mamă, bă, am inventat capra turbo cu motor. Andrei, disperat: Bă, dăm drona înapoi că mă omoară unchiul meu. Toni, serios, cu mâinile în șold: Bă, nu mai contează drona, contează că suntem primii din sat cu animal electric. Jur, 2 săptămâni a umblat prin sat gluma cu capra Tesla.